2, 1. Bună toată lumea! Bine veniți pe canalul meu. Mă scuzați că n-am mai filmat, dar astăzi o să ne jucăm Rivals cu prietena mea. Mă numesc Eva, am 8 ani și am canal de YouTube. Mă cheamă Iuliana Goanță. E numele la mama mea pentru că e telefonul ei și da, așa a dat telefonul cu canal de YouTube. Și eu sunt cea mai bună prietena lui Ok, acum hai pe Rivals. Avem sniper amândouă, deci suntem așa de bune oameni. Am level 82. Eu 92. Stai că intre pe server privat. Da. Deci, prietena știe să se urce acolo sus. Și eu la fel, dar noi că ea știe. Da, și ea știe Până sus și știu și pe balon. Da, efectiv, și eu i-am zis să mă învețe și pe mine. E bine, pe Macara el știe, dar nu știe să urce Da. pe Ăla cel mai sus, balonul ăla. Și eu știu și pe Macaraua aia, sus. Vezi că după aia am 51 de chei. Oh my god! Mi le strâng. Pentru ce? Să-mi iau și o arteane, că m-am plictit. Unele bune. Unele bune, bă, o să vreau să fac 100 și ceva, adică mă abțin să nu-mi iau. Eu am 13 chei. Da? Hai, vine cu Stai puțin că mă abțin să nu-mi iau de aici. Hai, no. Așa. Alegem construction. Construction. Mă rog. Deci ca să puteți să urcați, vă trebuie RPG. Eu să-mi iau arc. Cum se numea? Asta. Daggers, pumni și hornul. Da. Ăla care face sunete și... Asta care l-am folosit eu Bine, acum. tu ai skill pe el. De la de... Bă. Bravo, fată, ce-ai fac? Dacă eu sunt Aileen? Aileen, ce ai? What is this, bro? Etena. O să cad. Eva, nu Pentru cădea că și... am stat pe șez, Doamne, ce urăsc să stau pe șez. Deci te împută foarte rău șezul, adică... Asta știu și eu, deci eu nu suport să stau pe șez. Nu știu de ce ne-a dat. Da. Bine, ai ce nevoie de... Da, serios, în unele de-astea ai nevoie. Dar nu acum vreau am eu nevoie. Mă lași pe mine, da? Eva, nu știu ce faci tu, dar mie mi-e frică de miau-miau. Frate, și nu... Eva, nu sta lângă mine. Păi, nu sta Ca lângă Marcu. mine. Ca Marcu. Băi, am căzut după hartă. Nu am căzut, ok. E bine, n-am căzut, Eva, sunt înapoi. Balonașul. A fugit. Cum e la el? Nu știu. Vedeți că mă îmbrac să plecăm, da? Da. Ok. Eva, te-ai uitat mai sus. Oh my god. Deci, prietena mea e cea mai tare. Serios, eu cu ea nu am Abia aici. am învățat ieri să mă uit Da, pe Macara. serios, așa a fost și eu când am învățat. O să cad. Eva, nu cădea te. O să cad că am stat pe șez. Dar nu mai sta pe șez. Te rog. Păi dacă vreau să merg repede. Păi știu, asta vreau și eu și din greșeală apăsăm. Da. Ok, și go. Dar nu mai te pune lângă mine ca Marcu ăla. Apăsăm pe șez. Eva, nu mai murter. Tocmai ce am zis să nu mai mor și am Dar mai murit. spune despre muri. Păi dacă tot cazi. Că dacă muri, tot Băi. o să cad. Băi, Eva, să nu mai cazi, bine? Da. Ai stat pe șez? Nu. Da. Mama. Nu știu ce am acum. Eva, nu mai sta. Ia, să văd. Nu mai sta. Ăla e butonul de șez și tu nu trebuie să stai pe el. Măcar stai. Deci da, da și prieteni noi. Am Eva, căzut de pe hartă. tocmai aceea. Eva, dă-i rematch. Dă pe ăla de sus. Rematch. Hai, vă îmbracă-te că plecăm. Asta. Ia-ți mai eu, iau ăla pe tine. Hai ca să mergem cu taxul. Acum, Daggers, pumnii și asta. Noi o să învăț. Din greșeală în loc de Haide, ăla Eva, care... fă curat. Așteaptă.
A căzut Eva. Știam că cază. Că te-am văzut. Hai că zic. Da, după tine. Așa. Hai. Și așa m-am prostit. Efectiv, Eva, noi nu trebuie să cădem și noi ce faci? Ce Eva, faci? Păi din greșeală, dăm și tu mie. Dă-te de lângă mine. Ok. Iar stau pe jet. Eva, dacă mai stai... Dar nu mă duc. Eu nu mă duc. Păi tu ui să-ți dai ăsta de strigăt. Eu nu. Nu ți-ai dacă trebuia să-l auzi. Uite. Stai. Și dai. Gata, și acum fugi. Vezi? Ai putut. Ok, eu mi-am dat prea repede, bro. Bro, eu mi-am dat prea repede. Ok, deci așa trebuie să fac. Dar eu am altă tehnică, foarte grea. Mai bine cu RPG, pardon. Știu, dar eu cu RPG nu sunt obișnuită să sar, știi? Tu ești, că tu ești bună pe RPG. Mai de când m-am jucat cu RPG? Da, te-ai jucat mult cu RPG-ul, că asta e Până arma mi-am ta. luat eu sniper Da. 75. A fost mult. Nu mai mori, da? Păi aș vrea și eu. Balonul. Dar de ce fuge balonul? Cum Păi merge întreabă-l acolo și de tu pe repede? balon. Stai că mă urc aici. Eva iar era să cad. Nu, am căzut eu. Eva iar era Am să căzut cad. cad. Am căzut cad. Eu era să cad. Eva, nu fugi fără mine. Acolo e un perete, I don't know, because, wow. Eva a început cu engleza. Is it wow? Deci foarte tare. Ia să-i că... Eva, tu ui să-ți dai ăsta de... A, da, mi-am dat. Păi și urcă-te înainte să-ți dai. Ca să nu mai cazi. Urcă-te, îți dai și apoi sari și hop. Mie mi-e foarte greu că sunt după tabletă și ție la fel. Hai. Da, Eva, bravo. Dar eu sar prea greu. Hai, Eva, să ne îmbrăcăm. Ok, oprește filmarea. Ok, la revedere, pa, pa!